Fiți atenți! Știți cumva că acum o perioadă de timp au existat jocuri de pe Flash. Jocuri care acum, dacă intri pe Google și le cauți, nu prea le mai găsești. Dacă le mai găsești, au fost restaurate de anumite site-uri. Aparent am găsit acum un proiect, un mini-proiect mai exact, de făcut un tip, în care a salvat toate jocurile Flash de la Cartoon Network, la Miniclip probabil, nu sunt sigur, la Nickelodeon, la Papa's Pizzeria, oricum, o groază de jocuri. În principal eu mă jucam cele de pe Cartoon Network și acum, în acest episod, deși nu prea vreau să intrăm foarte în pâine cu multe dintre ele, vreau să vă arăt câteva din aceste jocuri. Așa că în acest videoclip o să vreau să ne jucăm 3 jocuri tip Cartoon Network pe care poate le-ați întâlnit și poate chiar le-ați jucat și voi. Și o să intrăm imediat pe primul. Ok, deci primul joc are legătură cu Ed & Sheddy, dacă l-ați jucat vreodată se numește Lunchroom Rumble și e pur și simplu te duci prin cantina pe ăstora și te bați. Simplul joc poate care l-ați jucat vreodată când pe web efectiv apeși space și pase tot și te bați cu... Bă, iar m-a prins acum, bă, căcănarilor. M-am mai jucat asta în timpul liber, seara, când înainte să mă culc. Nu aveam chef de meci de Dead by Daylight și băgam un nesimțit de asta. Și deja puteți să vedeți că am câștigat, și adică e foarte ușor să-i bați, te duci și îți faci refill-ul aici. Și tu avansezi cu fiecare caracter, ea la care, doamne ce mă enervează, zgomotul ăsta de aici. Hai să o luăm pe, cred că pe Mary am luat, nu mai știu pe care am luat, în fine. Ideea e că e foarte fain că, teoretic, aplicația asta pe care ți-o instalezi e ca un fel de library cu jocuri de pe web, că e vorba de jocurile Flash. Și... credeam că mor. Bă. Bam. Scăpăm și de asta imediat. Singura chestie enervantă la minigame-ul ăsta, că oricum nu pot să zic altfel, e că... în teorie nu... își pierd ăștia viața între ei când ești off-camera, adică trebuie să fii neapărat în rază, că altfel nu cred că înregistrează jocul. Dar puteți să vedeți oricum cât avansezi, fiecare are mai multe steluțe, dar noi vrem să jucăm mai agresiv, mai hard. Doar nu o să-i luăm pe ăștia care devin cei mai buni într-o dată, nu. Noi jucăm cu ai noștri ezi. Este un joc foarte greu de jucat, adică nu oricine poate să reziste. Oricum, foarte fain. Am luat-o deja pe Mary, cred că, habar n-am, nu mai știu numele la majoritatea. Știu pe ăștia, pe Rolf cu așa, pe Jimmy cu scândura lui. Ezi și... da, să mor de mai știu cum le cheamă pe surorile astea, adică scrie în meniu, dar... nu merge space-ul for some reason. Da. Și o groază de jocuri din seria asta de Flash-uri, mai ales pentru Cartoon Network, o groază. Și unele chiar super ca lumea. Hai să jucăm cu dublu Ed, că am spus că o să jucăm cu el pentru că e un pic mai complicat acum, mărim miza. De ce? Pentru că el nu are durabilitate prea mare și nici cine știe ce atac. Și trebuie să iei constant de asta de heal, că te cam măcelăresc ăștia. Precum vedeți deja mă cam măcelărit Ed. Și nu prea e bine, că na. Acum vin și ăștia să mă atace pe mine, îi atac și eu înapoi, nu-i bine, mă duc să-mi iau niște heal, îl batem pe Jimmy aici cât po reuși noi să facem. După se spawnează Kevin, cred că, și nu prea îmi place. Bă, da, mă bate Jimmy, băi Jimmy. Ia-ți potol. Da, și cam asta e că dacă tu joci cu un caracter care, da, nu mai are atâta mult power, e mai complicat, e mai challenge așa, știi? Adică te pune la încercare, nu mai atât de ușor. A, nu, mi l-a dat pe Rolf, ok. Mi dă, cred că, în funcție de cum i-am deblocat. Mă, dar cât trebuie să-ți dau ție, fată? A, s-au omorât ăștia între ei, nu știu cum. Și am câștigat, fraților. Și ăsta a fost primul joc. Hai să trecem la al doilea. Ok, pe ăsta mi-l aduc ca minte să-l fi jucat, dar n-am apucat deloc de când am instalat aplicația asta.
Deci haideți să vedem care e faza, vreo 2 runde cam așa. Hai să luăm pe... Cred că e turnament ăsta, nu? O să jucăm doar vreo 2 runde. Chiar nu știu cum se joacă. Mi-a explicat ei acolo că e WASD, parcă? Nu, e cu... Cu 0, nu? Cu ce era? Cu... Aoleo, băi, ce controale dubioase. Dar nu, acum măcar știu, pentru încă o rundă, după aia o să... Știu cum trebuie să controlez. Ok. Pot să recuperez. Am zis pot. N-am zis că o să o fac. Ha? Bă! N-ai cum. Man, eram fix lângă. Shut up. Shut up. Eram fix acolo. Am băgat. I scored. Mi-aduc aminte că asta mă jucam, dar nu mi-aduc aminte dacă câștigam. Asta sigur. Nu mi-aduc aminte să fi câștigat vreodată. Sau poate, habar n-am. Hai să vedem. Na. Bine, mă. Aoleu, mă. Na. Da, aparent durează o grămadă, așa că o să trecem la următorul joc de pe acum, revenim. Ok, asta a mai fost un clasic cu Dexter, așa că hai să vi-l arăt un pic cum e. Deci tu trebuie să găsești ochelarii ăștia prin toată casa lui. Și tu vizitezi mai exact, bă, te duci din cameră în cameră, vezi, tu l-ai aici pe Dexter. Bam, bam, deschizi frigiderul. Ok. Și aici, mă, în mare parte nu-i nimic, ne uităm aici să vedem, bă, e ceva, nu-i nimic. Nu vedem o pereche de ochelari. Nasol. Hai să mergem sus la noi. Opa! Am găsit ochelari cu raze X. Și trebuie să vedem dacă găsim ceva interesant cu ei. În mod normal... Ia. Nimic acolo. Dar vedem ceva nou. Că înainte era întuneric. Ia. Tu ce ai de ascuns? O pereche de ochelari? Ginger. Ia. Hai să-i punem pe ăștia. Mamă, dar ce urât se vede. Cum face cuptorul cu microunde. Mi-aduc aminte că nu-mi plăceau deloc ochelarii ăștia. Opa! Și aici intrăm în laboratorul lui. Bun. Și ce avem aici? Nimic. Avem un buton. Incomplete procedure. Putem deschide aici ceva? Stai. Opa! Am mai găsit o pereche. Aha. Și de aici... yes, ok. Bă, nu știu, adică e cam spot on la unele ce trebuie să faci. Prin bucătărie ceva? Nu prea mai văd. Bă, dar ce ciudată e ideea asta să... Neaoleu. Dintr-o dată acum văd cu ăștia sau nu mai văd? Că nu înțeleg. Și nu mai poți verifica alte chestii pe aici? Păi... Erau chestii cu mărul, nu? Ia. Așa, mă. Și acum văd, nu știu, raze X cu... Uite robotul. Trebuie să fie recharge, păi și cum e recharge? Trebuie să găsim prin casă, nu știu. Să pun. Ce altceva? Ia oare la Didi? Ia. O baterie.
Păi și... Da, mă mulțumesc după vreo 3 apăsări. Ah, ok. Da, și cam asta a fost minigame-ul, so, cam... Sper că v-a plăcut episodul. Asta au fost 3 joculețe din gama de Flash Games care au fost în perioada respectivă când era mai mic. Sunt o groază. Aș putea să fac o serie întreagă. Și da, mi-a fost Cristavic și ne vedem data viitoare cu un alt video. V-am pupat. Ciao.